Sunt înapoi aici pentru încă un episod minunat din Kids Channel. Astăzi vom face un pic de știință cu baloane. Bun. Așa că așteptați puțin și hai. Bun. Prima dată umflați un balon și aveți grijă cu lumânarea. Puneți balonul peste lumânare. Uai de capul meu. Și se sparge. Eu. La asta v-ați gândit, nu-i așa? Dar, dacă luați unul cu apă, puteți observa că balonul doar Se negrește. se negrește. Pentru că apa dinăuntru îl răcește constant. Așa că el nu va exploda. Sperăm asta. Nu va exploda. Și o să fac un miros foarte iac. Bun, ce se întâmplă dacă împungi un balon cu o din asta? Se sparge. Da. Dar, dacă te asiguri că nu este nici o din asta și îl pui de pe partea asta, și îl scoți pe partea asta, nu se va sparge. Doar că acestea sunt părți moi. Puteți să vedeți chestia aia un balon. Exact. Nu este un truc magic. Atenție, nu este un truc magic. Și asta poate fi o chestie interesantă pentru petreceri, un model. Și eu care vreau să mă joc. Da. Bine, cameraman, îl vrei pe ăsta? Da? Bine, atunci nu sparg. Ok, oameni buni, nu uitați să apăsați butonul de like, cel de subscribe și dacă vreți să ne trimiteți ceva, secțiunea de comentarii este mai jos. Și dacă vreți să ne trimiteți ceva anume, așa, pe Facebook, avem o pagină de Facebook, linkul către ea va fi în descriere. La revedere!